Umblând prin mai multe saci și oraș, ca să cumperi grâu, păpușoi și altele, într-o zi a ajuns la un pod și când era să treacă, văzu un om care se odihnea acolo. Acesta era pe cale. Negustorul, vroind să afle ceva de la el, ca orice alt negustor, se apropie de dânsul și îl întreabă: "De unde ești tu, măi, creștin?" "Da, din sat, de la noi." "Din care sat de la voi?" "Ia, ca de acolo, tocmai după cel mare." "Bine, dar ce sat e acela? Eu nu știu." "Ei, cum să nu știi? E satul nostru și eu de acolo vin." "Nu așa, măi, prostule, eu te întreb, acel sat, pe cum moșie este și cum îi boteza?" "Doamne, dar nu știi că moșeile zboierești și asta e cu conului nostru, Cișă de la București, iar satul botează popa într-o căldărușă cu apă, cum îi scrie lui în cărți." Doar privind nu zise în sine: "Bă, ăsta e chiar pe cală. Cum te cheamă pe tine?" "Ia, ca ce mă întreabă, mă cheamă ca pe oricine. Vin încoace, ori vin aici." Negustorul începu a-și face cruce ca de naiba și iar îl întreabă: "Dar cu chemarea împreună cum te mai strigă?" "Ia, ca așa, vino, mă." Negustorul începu atunci a râde și zise: "Ce prost!" Apoi îl mai întreabă: "Dar ce bucate se fac acolo la voi?" "Mai mult teci, cu mămăligă mâncăm." "Înțelege-mă, mai prostule, nu te întreb de bucate ferte." "Dar păi de care bucate mă întrebi?" "Te întreb dacă s-a făcut la voi grâu, ori și altele." "Da, s-a făcut până la brâu." "Te întreb de înălțime, că doar nu am nevoie de pai pentru voi, ci aș voi să știu ce feliu este la voi grăuntele orzului." "Să spun dacă nu știi, grăuntele orzului este lungăreț, îmbrăcat cu o coajă cam gălbit și cu o țapă în vârf." "Ne știu de asta, dar spune-mi ce fel se vinde, că aș voi să cumpăr și eu." "De nu știi dumneata ce fel, unul dă grâu ori orzul și altul dă bani, galben, Napoleon ori altceva." "Nu mă înțelesești nici așa. Eu te întreb cum se dă." Nici asta nu știi. Să-ți spun eu. Iei banița ori de merlie și pui în ea până umpli cu vârf. Apoi, cu coada lopeții, oraș, o tor din sac. Pe urmă iarăși o umpli și tot asemenea faci." "Eu nu te întreb de asta, om fără cap și ești." "Dar și fiel mă întrebi. Ce preț vinde chila ori banița? Câți lei?" "Așa cum te învoiești și câți lei dai, atâta ei." Negustorul supărat îl mai întrebă: "Eu ca tine mai sunt acolo în sat? Este Badea Bușat, Badea Stan, Neagu, Florea, Soare, Coman și alții." "O, mă, destui, dar cine este mai mare decât toți la voi în sat?" "Cine-i mai mare? Badea Chițu, e așa de lung încât mai când a ajuns cu mâna la umărul său." "E, proastele ghioai mai ești, nu te întreb așa." "Dar cum?" "Auzi, zic, pe cine ascultați voi aici în sat?" Hai, auzi vorbă, pe cine ascultăm? Pe lăutarul Moș Bran, când începe a cânta, tot statul stă cu ochii și ureche țântă la el." "Zic așa, măi, nată răule, răspunde-mi odată așa cum te întreb." "Dar cum?" "Eu te întreb de cine aveți voi frică aici în sat mai mult." "Ia de buhaiul lui Moș Popa. Vine seara de la păscut, fugind de el care încotro apucăm, că atât din fricoșoată-i, cât te gândești că-i turbat. Când începe a muncit, spără chiar și copiii din sat." "Dar ce namele de om ești tu? Nu cumva ești vreun duh rău, frate, cu miază noapte sau cu spaima pădurii?" "Ei, Doamne, deși mă întreb când mă privești, nu mă vezi că somn ca și dumneata, cu ochi, cu nas, cu gură, cu mâini și cu picioare, mă mișc și mă uit ca toată lumea." "Așa te văd și eu, dar ai minte și simțări abia ca un dobitoc. Ia spune-mi, zău, aveți dogari sau butunare sat la voi?" "Avem." "A 5 bani ca să te duci să spui doagele care se lipsesc." Prostia din născare, leacă în lume nu mai are. Ea este o răcioasă boală ce nu se vindecă în școli, bani, ci în spitale.